Oameni buni, bine v-am regăsit la o nouă ediție din Secretele Brașovului. Se apropie așa ușor, ușor luna martie și primăvara, cel puțin calendaristică, dacă putem să spunem că parcă a început să vină și mai repede puțin așa, ne rezervă elemente noi în oraș întotdeauna. Întotdeauna când începe primăvara avem destule activități, avem workshop-uri, concursuri, dezbateri, așa sărbătorim de regulă primăvara și nu numai în noi, să spunem, în tot ceea ce se întâmplă în oraș, dar și în mediul universitar. M-am alături de mine astăzi pe doamna profesoară dr. Liliana Rogozea, prorectorul Universității Transilvania din Brașov. Bine ați venit la Secretele Brașovului! V-am regăsit. O să vă rog să discutăm în primă fază despre ceea ce se întâmplă la 1 martie, pentru că știu că este declarată ziua universității, dacă nu mă înșel, și sunt mai multe activități, dar ele încep așa, mai din februarie, din 24 și continuă, cred că, până după data de 1 martie, din ceea ce am văzut eu. Dar o să vă rog pe dumneavoastră să ne detaliați puțin aceste aspecte. În 2012 s-a decis ca data de 1 martie să fie stabilită ca ziua universității și iată că după ceva timp am ajuns de la o zi practic la o adevărată săptămână a universității. Primele manifestări au început astăzi, se vor încheia în data de 4 și asta pentru că există o serie întreagă de activități și de întâlniri, de workshop-uri, de activități care sunt nu numai în universitate, ci chiar și în afara universității și pe care le derulăm atât la nivelul celor 18 facultăți ale Universității Transilvania, cât și la nivel de universitate. Practic, există deja câteva elemente de tradiție pe care cred că și brașovenii le știu. E vorba de concertul din data de 1 martie. De această dată vom avea o surpriză plăcută, sper eu, la pupitru Traianichim, la pian Mihai Tacă. Este un regal pe care îl oferim cu foarte mare plăcere. Așa cum știți, în limita locurilor este posibil ca oricine din oraș să participe la aceste concerte pe care universitatea le realizează. Avem de asemenea, deja aș spune eu, cunoscutele manifestări din cadrul literaturii iese în oraș, ca să dau doar câteva activități, dar să nu uităm că pe lângă activitățile pe care le facem pentru studenți, întâlnirile cu profesioniști din domeniile în care ei se pregătesc, de exemplu, de ceva ani avem posibilitatea și cei de la Facultatea, de exemplu, de Sociologie și Comunicare se duc într-un centru vârstnic cu mărțișoare, tocmai pentru că noi considerăm că universitatea nu poate să fie ruptă de zona în care își desfășoară activitatea, de Brașov, de oamenii, de problemele pe care aceștia le au. Sunt convinsă că cei care doresc să participe și care au preocupări diferite, literatură, artă, inginerie, vor găsi astfel posibilitatea de a participa la aceste manifestări și îi așteptăm cu mare drag. Evident, scopul nostru cel mai important rămân însă studenții și cele mai multe dintre manifestări le sunt dedicate lor și comunității academice. Apropo de asta, de aceste programe și manifestări care sunt dedicate studenților, ce aveți în această perioadă, pe lângă, evident, aceste manifestări, cum este viața universitară în momentul de față? Pentru că a trecut ceva timp de când nu ne-am mai auzit și nici cu dumneavoastră, nici cu domnul rector și obișnuim așa să luăm pulsul și să vedem ce mai aveți acum nou în această perioadă. Probabil că
Știți că ne-am întors foarte repede, așa încât putem spune că suntem printre cei fericiți care au grăbit trecerea peste pandemie. Asta înseamnă că practic ne-am reîntors la ceea ce știam să facem și înainte, spun eu foarte bine, să avem posibilitatea de a lucra împreună. Avem în continuare posibilitatea de a dezvolta proiecte pe care studenții le realizează la nivelul universității, pentru care concurează. Există în continuare interes pentru Blue Streamline-ul, pe care cred că deja toată lumea știe, cel puțin amatorii din zona automobilistică știu despre ei, dar de asemenea ceea ce încercăm să facem este să creăm o atmosferă care să ne ajute să aducem un pic de plus valoare în toată această lume în care lucrurile parcă uneori nu sunt așezate așa cum ne-am așteptat pe valoare și pe realizarea unor lucruri, să zicem, bazate pe dialog, pe competență, și formarea trebuie să se bazeze pe toate aceste lucruri. Poate că nu e lipsit de interes pentru că suntem la o televiziune, să spunem că avem deja 10 ani de când avem student show, și asta ne face să fim bucuroși pentru că, iată, studenții se implică în foarte multe proiecte din zone foarte diverse. Avem de asemenea, pe lângă masterclass-uri care sunt pentru cei de la muzică, de exemplu, posibilitatea de a participa la concurs de șah, și nu e lipsit de interes să vă spun că la aceste concursuri nu participă doar cei de la matematică, să zicem, sau din zona științelor exacte, ci este o participare foarte complexă și ne bucurăm cu oameni din întreaga universitate. Avem competiții sportive și sperăm că și timpul va fi alături de noi, pentru că în ultima perioadă pare a fi destul de cald pentru zilele respective, și atunci vom putea să avem competițiile și în aer liber pe colină sau, dacă nu, evident, la sala de sport. Cred că toate aceste elemente, de fapt, nouă ne place să spunem că sunt în zona de normalitate până la urmă. Faptul că există această săptămână a universității este doar un corolar a ceea ce facem în mod obișnuit și poate nu atât de vizibil la nivelul comunității cum ne-am dorit întotdeauna, dar pe de altă parte știm că sunteți alături de noi, inclusiv la Centrul Multicultural, și acela este iarăși un spațiu pe care universitatea l-a deschis pentru a contribui, dacă vreți, la ceea ce te place să spunem că este Brașovul cultural, o zonă care se dezvoltă din ce în ce mai bine. De altfel, foarte interesant, cred că ar fi să precizăm că vineri 3 martie se va termina expoziția care există în acest moment și vom avea un alt vernisaj al expoziției Suzanei Fântânaru, Sic Transit. Vă invităm la ora 18 să participați pe dumneavoastră și toți brașovenii, pentru că este unul din numele cunoscute din perioada contemporană și merită acest lucru. De asemenea, cred că ar trebui să mai precizăm, și mi se pare interesant să spunem că studenții se implică în o serie întreagă de activități, și poate că un element iarăși care merită să-l arătăm și să-l menționăm sunt diversele asociații pe care ei le au sau diversele modalități în care ei se exprimă. Am spus student show, dar poate că este bine să menționăm și Clubul Studenților de la Psihologie și Pedagogie sau alte inițiative care sunt legate de posibilitatea de a interacționa, Academia de Online, de exemplu, de a interacționa cu specialiști din domeniu.
Am văzut în ultima perioadă că ați avut destule întâlniri cu alte universități, cu reprezentanțe alte universități, fie că a fost aici, fie că au fost la ei. Aceste extinderi cu colaborări cu universități din străinătate, în genere, am văzut că au constituit un subiect destul de important în ultima perioadă. Mi se pare că este un plus atât pentru oraș, cât evident și pentru studenții universității, pentru cei care vin acolo. Ați mai întreprins și alți pași în ultima perioadă în sensul ăsta? Așa cum știți, una dintre preocupările majore este internaționalizarea, pentru că avem câteva direcții pe care le urmărim și pe care dorim să le atingem. Pe de o parte, să diversificăm posibilitatea studenților de a participa la schimburi și de a vedea ce se întâmplă în alte universități, în alte țări, de a căpăta o experiență la nivel internațional. Și aici avem pe lângă bursele Erasmus și alte burse la care au putut să aplice și pe care pot să le folosească. DAD-ul, AUF-ul a avut astfel de burse și care i-au dus practic în interacțiune, dar ne dorim pe de altă parte și alți studenți să vină la noi. Deci nu e numai ideea de a pleca noi în altă parte. Și așa cum ați și precizat, universitatea are o serie întreagă de burse, de exemplu, pe care le oferă, inclusiv la nivel de masterat și doctorat, astfel încât interacțiunea să fie cât mai bună. Este sigur și nu avem niciun dubiu din acest punct de vedere, deși poate părea așa un pic arogant să spun că nu avem niciun dubiu, dar nu avem niciun dubiu pentru că e vorba de o experiență și a altora. Dacă vrem să progresăm, trebuie să o facem în echipe interdisciplinare, ceea ce Universitatea Transilvania are prin această diversificare pe care o are prin facultățile pe care le avem, prin programele de studii pe care le avem, dar, pe de altă parte, și o interacțiune cu cei din alte țări. Și aici ne referim la experiența pe care pot să o aibă fiecare în parte, nu neapărat să ne gândim că există o experiență doar în anumite țări. Cred că ăsta este viitorul, până la urmă, în educație, să reușim să construim împreună. Și apoi, dacă vrem să trăim într-o lume mai bună, ea trebuie să fie mai bună pentru noi toți. Ca să fie așa, ar trebui să ne și cunoaștem. Mă gândeam acum, astăzi s-a împlinit și un an de la începerea războiului din Ucraina. Care este situația, nu știu, cu studenții ucrainieni, cu cei care au interferat cumva în această perioadă? Aveți, în primul rând, dacă aveți, sau care este situația pe partea asta, știți cumva? Da, nu știu să vă spun numărul, avem studenți din Ucraina care inclusiv beneficiază de bursa universității pentru că au aplicat și au obținut această bursă. Este evident că, indiferent nu numai pentru ei, dar pentru orice student străin, este foarte important să existe un suport atunci când te duci într-o altă țară. E adevărat că ei sunt, să zicem, într-o situație, psihologic vorbind, un pic mai aparte și o presiune mai mare pe care o resimt, dar să nu uităm că e întotdeauna foarte dificil să stai în altă parte un an, doi, așa încât colegii mei de la Relații Internaționale și cei de la Centrul de Consiliere și orientare în carieră au o disponibilitate foarte mare pentru a-i sprijini din acest punct de vedere. Și din câte știu, noi nu am avut niciun fel de probleme sau de incidente. Asta pentru că vorbim totuși de o instituție academică care trebuie să promoveze toleranța, sprijinul reciproc, educația care să te facă să lucrezi împreună. Cred că aceste lucruri sunt benefice și pentru studenții străini.
Și să știți că am avut și înainte astfel de situații. Mi-aduc aminte, de exemplu, în perioada pandemiei, unul dintre studenți nu s-a putut reîntoarce aproape jumătate de an la el în țară, a rămas aici, a făcut lucrarea de dizertație, evident, cu sprijinul nostru ca să nu piardă. Deci există situații în care, să zicem, ei pot să fie puși în dificultate, dar evident că avem acele structuri suport care pot să-i ajute, iar cadrele didactice, evident că vor fi alături de ei în permanență. E deja imediat luna martie, mai sunt câteva luni și ușor, ușor așa o să înceapă să se intereseze sau dacă nu o fac deja, că de asta vreau să vă și întreb, viitorii boboci ai Universității Transilvania. Cum merge relația, nu știu, cu liceele, cu partea de informare? Și aici aș vrea să vă întreb așa, mergând mai departe, sunt studenți care vin și din alte orașe în continuare, că știu că sunt, dacă vă așteptați la o anumită proporție, am multe întrebări pe zona asta, dar esența ar fi dacă deja începeți să pregătiți cumva anul universitar care urmează în scopul ăsta. Da, cu certitudine și mă bucur că pot să spun că suntem exact în perioada în care lansăm săptămâna viitoare și acele cursuri pe care noi le realizăm atât fizic cât și online pentru pregătirea pentru bacalaureat. Vom avea și în acest an pregătire la limba și literatura română, la matematică și la informatică. În același format mixt, tocmai pentru că sunt elevi care și-au dorit, deși nu pot să vină fizic la pregătire, și-au dorit să poată să beneficieze de o astfel de pregătire și atunci colegii mei de la matematică au acceptat să realizeze această pregătire mixtă, pe de-o parte. Pe de altă parte, este adevărat că noi nu reușim întotdeauna să mergem în toate zonele din care avem studenți. Am avut și în anul trecut o campanie realizată cu ajutorul studenților de la relații publice, de la Facultatea de Sociologie și Comunicare, inclusiv online, cu cei care și-au dorit să discute cu colegii de-ai noștri. Am și fost în județe, acolo unde am putut. Iar în acest an sperăm să pregătim împreună cu cei de la FAFCI o prezentare a universității în Făgăraș și Victoria, ca element, să zicem, de noutate, pentru că au fost două zone din care probabil i-am simțit foarte apropiat și am crezut că tot timpul, că pentru ei accesul este mult mai ușor decât pentru alte zone la informațiile de la noi, dar avem semnale că și-ar dori acest lucru și vom avea în continuare, evident, și acele licee unde am fost și în anii anteriori și cu care avem deja colaborări, inclusiv cu licee din Brașov. Pe de altă parte, așa cum știți, pentru generația actuală, informațiile se obțin de multe ori nu neapărat în Online. format fizic, mergând noi, ci de multe ori sunt foarte importante cele pe care le realizăm prin campaniile online sau prin informațiile pe care le primesc de la foștilor colegi care actualmente sunt studenții universității. Pentru anul următor vom continua acele programe pe care probabil că unii deja le știu, legate de studenții care sunt șefi de promoție sau studenții care vin din medii defavorizate și pe care încercăm să-i sprijinim ca să poată să-și continue studiul, pentru că e foarte important pentru noi ca toți cei care își doresc să facă și să se pregătească într-un domeniu să fie sprijiniți să o facă. Din punct de vedere al proiectelor, hai să le zicem, administrative,
în ceea ce înseamnă ați redat cumva orașului clădirea asta frumoasă cu muzele de pe ziduri. Acum știu că aveți în pregătire și alte proiecte. Cum stă din punct de vedere al proiectelor astea de expansiune sau de modernizare universitatea în momentul de față? În această perioadă, evident că mai sunt câteva lucruri de realizat și la clădirea rectoratului, dar cred că ea a devenit deja o clădire simbol în acea zonă și care poate să fie luată ca și reper, inclusiv din punct de vedere al modului în care a fost restaurată. Dar evident că mai avem și alte zone și suntem într-un proces de modernizare, inclusiv a anfiteatrelor, a sălilor de curs, astfel încât în perioada următoare să reușim să aducem un suflu nou în ceea ce înseamnă, dacă vreți, posibilitatea de a lucra cu tehnologie modernă în absolut toate sălile. Mai ales că, așa cum știți, lucrurile se schimbă foarte rapid. Dacă ceea ce am făcut acum 4 ani era ceea ce era cel mai bine în momentul respectiv, astăzi, din punct de vedere al tehnologiei, m-am mai uitat zilele acestea cu colegii și cu domnul rector și am văzut că deja lucrurile s-au schimbat și evident că avem în vedere și acest lucru, pentru că e vorba până la urmă de a facilita transmiterea informației într-un mod care să fie cât mai bun și de a un lucru care este benefic nu numai și pentru studenți și pentru cadre didactice, dar care este absolut necesar. Deci suntem practic într-o astfel de perioadă cu câteva din zonele din universitate, cu laboratoare și cu săli de curs, care continuă să fie într-un proces de modernizare. Am văzut ultimele topuri care au circulat cu privire la universitățile. Bine, mă refer la cele din România, că le interesează poate mai mult din punctul ăsta de vedere. Și Universitatea Transilvania, am văzut că continuă să avanseze în acele topuri. Așa, ușurel, dar sigur. Am văzut că sunt și salturi mai mari în unele și salturi mai mici, dar oricum se observă creșteri. Care credeți că sunt, nu știu, aturile principale sau de ce până la urmă vă vede lumea, când spun vă vede lumea, mă refer pe dumneavoastră ca și reprezentant al universității, vă vede lumea că progresați și cumva vă pune din ce în ce mai sus în aceste topuri? Pentru că probabil în primul rând nu urmărim să atingem țintele din topurile respective. Ele se pot schimba de obicei și se și schimbă. Ceea ce ne preocupă este întotdeauna calitatea actului didactic, calitatea activității pe care o desfășurăm și mai ales să încercăm să facem în așa fel încât ceea ce facem cu adevărat împreună cu studenții să fie important și să fie relevant. Și atunci, evident că toate acestea, la un moment dat, vor fi contabilizate cu ghilimele de rigoare de către cei care fac astfel de topuri, nu pentru că ne-am pus în țintă să ajungem la locul 2, ci Exact. pentru că știți cum e? Da, pot să ajung la locul 2, dar sigur peste 2 ani când se Se schimbă schimbă topul sau se și schimbă regulile, nu o să mai pot să fiu acolo. Până la urmă, dacă îți dorești și scopul tău este calitatea, evident că lucrurile merg mult, mult mai bine și mai firesc până la urmă. Există această tendință în epoca actuală de a ne compara tot timpul, de a ne poziționa față de ceilalți și uităm uneori ce e important în viață. Să facem în așa fel încât lucrurile să progreseze. Cred că e o treabă de mentalitate și aici
ne ajută faptul, spuneam eu la un moment dat, că suntem atât de diversi încât, vrând nevrând, ideile noastre sunt suficient de diferite încât să trebuiască să facem ceva ca să le armonizăm și să mergem înainte. Din punct de vedere al, nu știu, problemelor și blocajelor sau ceva ce a funcționat mai complicat în ultima perioadă, după perioada pandemiei, să nu ne referim la aia, că aia a fost, a trecut, s-a dus, gata, să sperăm că nu mai revine. Certitudine nu, dacă ne uităm la istoria medicinii, n-ar spune că trebuie să mai avem un pic de răbdare, poate nu mai prindem noi. Da, poate nu mai prindem noi, dar probabil că va mai apărea la un moment dat. Da. Aia voiam să vă întreb care sunt, nu știu, dacă există în momentul de față lucruri care funcționează mai greu sau există mici, să zic, blocaje, probleme din unele puncte de vedere pentru universitate, lucruri care se mișcă mai greu din anumite motive. Mi-e greu să vă spun acum. Bineînțeles că e ca și acasă. Ceva se întâmplă la un moment dat că trebuie să fie reparat. N-ai făcut ceva la timp pentru că ai mai avut încă alte 10 lucruri de făcut. Cu certitudine astfel de lucruri există, dar eu cred că ele sunt firești dacă ne gândim totuși că universitatea este. Vrem sau nu vrem să recunoaștem, din nou cu ghilimelele de rigoare, o entitate foarte mare, cu 20.000 de studenți, cu foarte multe cadre didactice, personal Auxiliar. didactic și nedidactic, adică gândiți-vă că și acasă, chiar și într-un bloc e greu să te armonizezi, dar minte când avem atâtea corpuri de clădire în atâtea părți ale orașului, avem nevoi diferite, să nu uităm că facultățile sunt diferite și cu nevoi diferite, ca și spațiu, ca și dotări. Evident, niciodată, noi zicem în medicină că niciodată nu o să ne ajungă banii pentru ceea ce ne dorim, nici nouă nu o să ne Clar ajungă asta. niciodată banii pentru ceea ce ne dorim, dar evident că vom face întotdeauna o prioritizare și asta este firesc din acest punct de vedere. Așa încât mi-ar fi greu să vă spun ce. E un proces atât de dinamic pe care cel mai important este, după părerea mea, să poți să-l gestionezi și să rezolvi problemele pe măsură ce apar. Da, înseamnă că nu există niciun nod, să zicem, gordian care trebuie neapărat lucrat, așa că aia voiam mă rog, să scot cumva de la dumneavoastră. Deci lucrurile merg către bine. Doamna Rogozea, mă mulțumesc mult pentru prezența de astăzi de la Secretele Brașovului și vă doresc să fie niște săptămâni frumoase astea de zile universității, să fie sălile pline și să ne revedem cu bine în momentul în care anunțați locurile și ce o să mai fie pe partea aia ca să putem să le dăm și noi mai departe. Vă mulțumesc și eu foarte mult și vă doresc tuturor o săptămână liniștită. Mulțumesc! Oameni buni, atâta pentru prima parte la secret, o scurtă pauză de ne întoarcem.